Există ceva mai bun din grădina de legume decât o roșie bine coaptă, dulce, suculentă și parfumată? Cel puțin pentru români, roșia e leguma preferată, fiind cea mai cultivată în grădinile familiale. Aflăm astăzi pașii de bază în cultivarea acestei legume minunate în solarul pentru familie. Sunt mici diferențe față de cultivarea în grădină și vom vedea pe parcurs care sunt acestea. Tomatele, pătlăgelele sau mai popular roșiile se pot cultiva atât în spații deschise cât și în spații protejate. Un spațiu protejat, fie el seră sau solar, implică niște costuri suplimentare. Și atunci, de ce am cultivat roșii în spații protejate? Iată câteva motive care pe mine personal m-au convins. În primul rând, putem avea roșii mult mai devreme și putem prelungi recoltarea de roșii proaspete până toamna târziu. În al doilea rând, pentru că atmosfera în solar este una mult mai prielnică dezvoltării plantelor, producția este mai mare decât cea obținută în grădină. Apoi, plantele sunt mai protejate decât în exterior și astfel riscul să pierdem recolta este mult mai mic. Astea sunt doar câteva din avantaje, dar zic eu că sunt suficiente ca să nu stăm prea mult pe gând. Serele sunt o investiție cam mare pentru o familie, începând cu obligația de a obține autorizație de construcție și multe alte dotări costisitoare. Sunt investiții pe termen lung, cum s-ar spune. Dar astăzi voi prezenta informații despre cultivarea roșilor în solarii, care sunt mult mai frecvente în grădinile gospodarilor. Să vedem acum care ar fi principalele etape ale cultivării tomatelor. Începem cu pregătirea terenului. Un sol sănătos și fertil este cheia oricărei culturi de succes. Începând de toamna, curățăm terenul de resturile culturilor anterioare și facem tratamentul solului. Odată toamna și odată primăvara înainte de plantare. Pentru a menține sănătatea solului și pentru a proteja viața din sol, fără de care roșiile noastre nu ar crește, evităm utilizarea produselor chimice de sinteză și putem folosi soluții pe bază de microorganisme benefice, extracte vegetale și uleiuri din plante și chiar și macerate pe care le producem noi. Dacă vrem să cunoaștem mai multe detalii despre solul nostru, tot toamna este momentul ideal să facem și o analiză a solului, pentru a afla pH-ul, structura și proporțiile în care se regăsesc anumite elemente esențiale pentru dezvoltarea plantelor. În felul acesta vom cunoaște exact situația în teren și vom ști dacă este necesar, de exemplu, să aducem un aport suplimentar de calciu, de magneziu, potasiu, fosfor și alte elemente importante, din surse organice, bineînțeles. Dacă solul e prea compactat și trebuie afânat, îl putem înțepa cu o furcă simplă sau cu o furcă cu dinți drepți, fără să arăm sau să întoarcem pământul, lucrări care ar deranja mult prea mult viața din sol. Pentru a îmbunătăți calitatea solului și ca să stimulăm și viața din sol, aplicăm amendamente naturale, cum ar fi compostul, care este materia organică descompusă, sau mranița, care este bălegar de la animale descompus, vechi de 2-3 ani. Punem cam 3-4 kg pe metrul pătrat. Când nu avem suficient compost sau mraniță, putem aplica doar pe rândurile pe care vom planta răsadurile, așa cum procedăm noi de obicei. O soluție alternativă foarte eficientă este să folosim îngrășăminte verzi, care au mai multe beneficii asupra solului. Tratează solul de boli fungice, alungă dăunătorii, acumulează azotul atmosferic, afânează solul și îi oferă materie organică prin descompunerea rădăcinilor după ce le tăiem. Putem folosi muștarul alb, facelia, măzărichea, ridichea furajeră, cerealele sau amestecuri între acestea, fiecare plantă având un aport propriu specific pentru îmbunătățirea calității solului. Cum procedăm noi cu îngrășămintele verzi? O să găsiți în descriere, unde las de obicei linkuri utile. Ca să avem ce să recoltăm,
Trebuie să avem mai întâi răsaduri, să le plantăm în solar. Aici avem două variante. Fie cumpărăm răsadurile gata făcute dintr-o sursă sigură, dar și mai bine e dacă le facem noi și trecem acum în revistă principalele etape în obținerea răsadurilor de tomate. În primul rând, alegem semințele. Cumpărăm semințe de soiuri sau folosim propriile semințe recoltate anii trecuți. Soiurile de tomate ne oferă gusturi deosebite și o structură foarte plăcută a fructelor, care ne permite să le folosim cu succes atât în salate, cât și la conserve, sucuri și paste. De asemenea, de la fructele obținute de la soiuri, putem să recoltăm și semințele și apoi să le folosim în anii următori pentru a obține plante noi cu aceleași caracteristici. Semințele hibrid, notate cu F1, sunt create special pentru a da fructelor rezistență la transport și plantelor rezistență la boli și dăunători și de asemenea o productivitate mare pe plantă. Dar toate acestea de obicei sunt în defavoarea gustului. Semințele recoltate de la hibrizi nu reproduc întocmai caracteristicile tomatei din care au fost recoltate. Rămâne la latitudinea fiecărui grădinar ce alege, hibrid sau soi, pentru semințele de roșii pe care le va cultiva în grădină. Dacă locuim într-o zonă cu climă mai caldă și dorim să producem multe tomate, eventual să și vindem, putem planifica să facem două culturi succesive de tomate în solar. Li se mai spune două cicluri. Atunci alegem soiuri determinate, care își opresc singure creșterea la 4-5 etaje și rodesc mai abundent. Dacă dimpotrivă lăsăm aceeași plantă să rodească de primăvara până toamna târziu, alegem semințe de tomate nedeterminate, care cresc continuu până pierd din cauza frigului. Să vedem acum în câteva cuvinte cum putem face singuri răsadurile de tomate. Le putem produce în solar pe paturi calde cu bălegar și atunci semănăm direct acolo, sau pe paturi încălzite cu dispozitive electrice în solar, dar și în casă, la fereastră sau în spații dedicate și iluminate cu becuri speciale pentru creșterea răsadurilor. Pentru semănat folosim tăvi alveolare umplute cu amestecuri de turbă, compost, pământ din grădină și perlit în diferite proporții. Cel mai important este să le oferim lumină suficientă, umiditate potrivită și diferență de temperatură între zi și noapte ca să obținem răsaduri viguroase și sănătoase. Dacă avem solar cu folie dublă și locuim într-o zonă cu climă blândă, putem să începem răsadurile foarte devreme, din decembrie-ianuarie, și să le plantăm în solar la locul definitiv prin martie. Doar în aceste condiții putem să avem două cicluri de producție de tomate într-un an agricol, cu plantare în martie și în iulie a doua serie. Dacă solarul are doar o folie simplă, atunci începem cu semănatul la sfârșit de februarie până la jumătatea lui martie, astfel încât după 50-60 de zile să putem planta răsadurile în solar. E foarte important să ne orientăm în funcție de zona geografică în care locuim, pentru că temperaturile diferă foarte mult de la o zonă la alta. În cazul în care facem răsadurile în tăvi alveolare, pastile de turbă sau pahare mici, e foarte important ca o dată sau chiar de 2 ori la nevoie să repicăm răsadurile, adică să mutăm fiecare plantă în parte într-un vas mai mare ca să aibă loc să se dezvolte și să aibă suficienți nutrienți. Repicarea se face în momentul în care rădăcinile au ajuns să fie vizibile la marginea vasului. Pentru că în solar era încă frig, iar planta era bine dezvoltată, în stadiul acesta din imagine am repicat-o a doua oară. Mai vrei informații utile despre grădinărit? Abonează-te la acest canal, apasă pe butonul subscribe sau abonează-te și apoi pe clopoțel și alege varianta toate și astfel vei fi notificat de fiecare dată când postez ceva nou. Foarte importantă este etapa călirii răsadurilor, care constă în scoaterea treptată a răsadurilor din locul în care au crescut și acomodarea treptată în condițiile în care vor fi plantate, evitând astfel șocurile, care nu fac bine plantelor.
Pentru a trece la etapa următoare, care este plantarea răsadurilor, e bine să știm că, în momentul plantării, temperatura solului trebuie să fie de 12 grade Celsius, iar în aer 15-20 de grade, câteva zile la rând. Putem planta răsadurile în benzi, adică pe două rânduri apropiate, la 70 de centimetri și 40-60 de centimetri între plante, iar între benzi 90-100 de centimetri, sau pe rânduri echidistante la 90-100 centimetri și 40-50 de centimetri între plante. Trebuie să avem grijă ca între plante să existe spațiu suficient pentru a se dezvolta sănătos. Răsadurile se plantează în gropi individuale, în care le așezăm în poziție verticală, astfel încât pământul să ajungă până aproape de primele frunze adevărate. Doar dacă răsadurile sunt alungite, le putem planta oblic, astfel încât o mai mare porțiune din tulpină să ajungă în sol. Pe această porțiune se vor forma rădăcini adventive, care vor alimenta planta cu nutrienții din sol. După plantare, udăm răsadurile bine și apoi le lăsăm câteva zile să se acomodeze, fără să mai udăm. Mai putem obține plante de tomate și prin semănare directă, la locul definitiv. Putem semăna câte 2-3 semințe în fiecare loc stabilit pentru a fi sigur că măcar o plantă va fi puternică. Și acoperim aceste semințe cu un clopot pe care îl facem dintr-un pet tăiat în partea de jos sau cu un tunel cu 2-3 straturi de agril. Plantele răsărite direct la locul definitiv sunt mai puternice, mai rezistente și au rădăcini care ajung mult mai adânc în sol, fiind mai puțin dependente de apa din sistemul de udare. Dezavantajul este că se întâmplă când vremea va fi favorabilă, deci ceva mai târziu decât dacă facem răsaduri. Ce lucrări avem de făcut după ce am plantat răsadurile? Pe măsură ce plantele cresc, ele dezvoltă lăstari laterali la subbrațul frunzelor, care se numesc popular copili. Dacă am plantat soiuri determinate, lăsăm plantele să crească pe mai multe brațe. Dar la cele nedeterminate, dacă nu sunt îndepărtați la timp acești lăstari laterali, ei vor consuma din energia plantei și pe de altă parte solarul se va aglomera foarte tare. Și atunci e mai bine să-i tăiem și spunem că facem copilirea la tomate. De ce facem copilirea? Pentru o dezvoltare armonioasă a plantei, pentru a evita supraaglomerarea în solar și pentru a stimula dezvoltarea fructelor și coacerea lor. Apoi, când plantele mai cresc, trebuie să le susținem, să le legăm și spunem că le palisăm. Tomatele sunt plante târătoare și dezvoltă tulpini foarte lungi, care în solar trebuie susținute. Lucrarea de palisare o putem face când plantele au 30-40 de centimetri. Folosim sfoara de palisat, pe care o legăm cu un capăt la baza plantei și cu celălalt capăt sus de sârma sau de bara specială de palisat. Pe tot ciclul de producție, vârful plantei se va învârti în jurul sforii de palisat și, dacă planta se îngreunează, mai putem susține din loc în loc cu clipsuri suplimentare. O altă lucrare este defolierea. Aceasta înseamnă să îndepărtăm frunzele de la baza plantei, pe măsură ce se îngălbenesc și îmbătrânesc. Întotdeauna lăsăm 1-2 frunze sub cel mai de jos ciorchine cu roșii. Ele vor ajuta la hrănirea plantei în continuare și la protejarea fructelor de arsuri solare. Dar cum controlăm polenizarea florilor? Pentru că solarul este un spațiu în care insectele intră mai greu uneori și datorită faptului că în solar temperatura și umiditatea sunt de obicei mai ridicate decât sub cerul liber, polenizarea florilor este uneori defectuoasă și atunci grădinarii apelează la mijloace artificiale pentru a stimula polenizarea. Asigurarea unei bune ventilații, scuturarea inflorescențelor cu mâna sau cu dispozitive automate care mișcă sforile de palisat, introducerea de stupi cu bondari, maestri în polenizare, utilizarea de ventilatoare și a plasei de umbrire care scade temperatura în solar
sunt câteva măsuri pe care le putem lua pentru a asigura o bună polenizare a florilor de tomate. Dacă solul este bine alimentat cu mraniță sau compost, dacă solul e aerisit și umed, atunci e plin de viață. Ce înseamnă asta? Adică există suficiente bacterii, fungi, protozoare, nematozi benefici, diferite larve, râme și alte mici viețuitoare în sol, care prin activitatea lor contribuie la hrănirea plantelor. Și atunci este foarte posibil să nu fie necesar să intervenim cu îngrășăminte suplimentare. Pe de altă parte, sunt anumite faze din timpul vegetației când tomatele au nevoie de anumite elemente nutritive în cantități suficiente pentru a continua creșterea și dezvoltarea de flori și fructe. În aceste faze pe care le numim critice, dacă nu au acele elemente la dispoziție, apar manifestări în aspectul general al plantei sau pe frunze sau pe fructe. Abia atunci intervenim cu amendamente organice, respectând dozajele, ca să corectăm deficiențele. E bine să intervenim doar dacă este necesar și plantele ne vor arăta asta. Și acum să vorbim puțin despre umiditatea în aer și în sol. Un mare avantaj al cultivării tomatelor în solarii este udarea prin picurare, sistem care nu influențează foarte mult umiditatea din aer și nu favorizează dezvoltarea bolilor fungice. De asemenea, cantitatea de apă care ajunge la o plantă e foarte ușor de controlat, iar momentul udării, ideal ar fi dimineața foarte devreme, poate fi programat să se facă automat, fără a fi necesară prezența omului. Tomatele au nevoie de mai multă apă, mai ales în timpul formării și dezvoltării fructelor. Dar atenție! Prea multă apă poate sufoca rădăcinile sau poate bloca absorbția nutrienților, ducând la carențe de magneziu, fosfor și azot, influențând negativ plantele și producția. Pământul e bine să fie umed tot timpul, pentru că în lipsa apei, florile se usucă, nu are loc polenizarea și nu se formează fructe. Alternanța umed-uscat la nivelul rădăcinilor sau în aer poate duce la crăparea fructelor și la apariția bolilor și, de asemenea, influențează absorbția calciului, fenomen care duce la apariția putregaiului apical, un mediu propice pentru dezvoltarea altor boli fungice. Dacă umiditatea relativă a aerului este prea mare sau prea mică, polenizarea nu are loc. Chiar și în solar mulcim pământul. Trebuie să menținem solul curat de buruieni, iar pentru a ne ușura munca, dar și pentru alte beneficii ale mulcirii, cum ar fi păstrarea umidității în sol și a unei temperaturi moderate la nivelul rădăcinilor, mulcim pământul, adică îl acoperim cu materiale organice. Putem folosi iarbă cosită în strat subțire, pân, paie, frunze uscate, pe care le aplicăm pe sol în jurul plantelor, după ce solul a ajuns la temperatura de 16-18 grade Celsius. Să vorbim acum despre temperatura și ventilația în solar, care au un rol important pentru a avea plante sănătoase. Când afară e soare, solariile pot deveni foarte încinse, așa că aerisirea este absolut necesară. La achiziția solarului trebuie să fim foarte atenți să aibă sistem de ventilație foarte bun, adică să aibă uși pe capete și deschideri laterale reglabile. Plasa de umbrire de 35-40% o folosim când este foarte cald și este ideală pentru a reduce temperatura în solar și pentru a proteja plantele și fructele de arsuri solare. Despre boli și dăunători sunt multe de vorbit, dar într-un solar bio, prevenția este cheia pentru a avea plante sănătoase și fără dăunători. Dacă acționăm preventiv, vizităm zilnic solarul, analizăm plantele, acționăm și, în caz extrem, distrugem la timp primele plante foarte afectate, putem împiedica răspândirea și înmulțirea insectelor dăunătoare, a fungilor patogeni și a virusurilor. Stropirea periodică cu macerate și preparate pe bază de microorganisme, extracte și uleiuri vegetale ne ajută să evităm probleme majore în solar.
Un bun ajutor îl constituie capcanele lipicioase, galbene, albastre, portocalii, negre, care ne indică la timp dacă în solar au apărut dăunătorii. Ele ne ajută și la combaterea insectelor periculoase pentru plante, împreună cu preparatele cu care acționăm. Capcanele cu feromoni acționează dedicat la atragerea unei anumite specii de insecte dăunătoare și se asociază de obicei cu folosirea plaselor anti-insecte. Despre satisfacția pe care o avem când recoltăm, nu cred că trebuie să vă dau prea multe detalii. Recoltăm roșiile eșalonat, începând de la sfârșitul lunii mai, pe măsura maturării fructelor și continuând până în septembrie-octombrie. Pentru consumul mai târziu al roșiilor, acestea se recoltează în faza de pârgă. Și acum revin cu întrebarea. Există ceva mai bun din grădina de legume decât o roșie bine coaptă, dulce, suculentă și parfumată? Poate veți găsi răspunsul în fereastra care apare pe ecran. E lista cu legume pe care le cultivăm noi în grădină, cu detalii despre modul de cultivare într-o grădină organică. Vă aștept în comentarii. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!